Este Via Egnatia, Piotrița, faptele de romani înainte de Hristos. Via Egnatia, ai de istorie. E cum se vede foara de din zeană. A rămas. Via Egnatia. E acasă m-aș câmbile a rămas de casele este. Au moscopule. Au luat scâmbile ca să facă alte case. Scâmbile bune le-au luat. Ia. Acum sunt rutele. Oh, în Via Egnatia țineați tu munți. Moscopule. Murile de la casă, ninga sunt. Nu putură să ia. Și-au conțeană și... O, era biserică veacă, ruine, biserică veacă. Le luară scâmbile și fețără alte case. Ia. E moscopile veacă. O, era Academia acolo. Era mai acolo, era Academia. Ce zici tine, mă, o era... Tu te-ai stea sparte, cum-ți? Tu nu rămâi tută din lumea. E cape, tu ți-i cape, o. Ia zi-ne tu, ți-o să facă Republica de Armename, o. Tremură-ți-ți fața, o. Tută o era că se băl de moscopări, tut. Tu te spart. Ce mărtii. O zi tu îți rămâne și smuta o, ca să avem veselia noastră. Sunt biserică nouă acasă. E, mă, biserica nu era la misă de hoară. E, și toate casele au luat ora, nu mai sunt în purtară, toate au era la altă parte de Moscopoli, ce zici? Era pe trei pasate, vezi un deal. Ia cu o pasată. Un dau și unul din acolo Trei părți. Trei răchii, așa. Ghin. Biserică veche de la Unenghe 700 zați. Ia și mormințele, ia și hoarața veche, nu mai are casă. Pap soltate. Au îngropat papul tu, străpapul tu. Haideți-ți față. Aia este biserică, cât veche poate să fi ora? Cât veche este pe biserică? E, nu băgai oară, mă o să ved. E. Tatăl Mitru. Așa. O avea și el numai Mitru. Așa. Și muriu se muier sa grau. Așa. Cuvântul grecu că va sitea și o ceata Vlahe. Ai, de la ce an era este, ți-ai minte? Aici de la unii 800. Haideți-ți față. Acoții. E. Și ca o vătămară tatăsu, ficiori ești, băgea numul să bubasu. Așa, ca să nu vină grețile. Po, mitro țața eu băgeași. Fuzire din grec vine o voscopli. Haide. Canto, cum te ați canto. Ia zi. Lai țațeni cu fumei multe. Așa. Scretele le-a lăsat tu munte. Așa. Politica ale Turciei Așa. vi-a lăsat fără copii. Aduchești, bă. Turcia, o văzut cu sugă și va sficea cratele cât măniță ați tu Balcan. Așa, ca să-i țină. Dar lițenele, le făcea ca măniță, le tot una. Și zea să-și facă grecul nic, sficea ștete cratul a nostru, a hămeilor, sficea bulgarul, cum e fețe. Așa, cum e fețe, Cum e fețe. Gine mă, grecul nu ne-a lăsat noi să facem cratul.
Nu ne-a lăsat că le era frică. Era frică că zicea Nic cu el. E, Noi mă e. ziceam, cratul luăm pe Tesalonici. O să sărună, că era noastră. Ori, soruna noastră era. Sorună vazea cu unul sor. E. Așa. Și puțire de acolo, dar apoi din roțe. Și au murit aici. Au murit străpaputul. Aia, băi. Haideți-ți față, băi. Mitru Țața. Mitru Țața. E, durniarte, să sta răhată cu este. O. Mărați oameni ce o chirură. De chirură bisericile. E, m-a sufletul nu știu chirură.
iom sormea răzbândiți-ți tu Dunei ori-ești lecăra stinor chiuderii a su serie